Mulțumesc! Vă mulțumesc și numărul meu și a colegilor că sunteți, nu mă așteptam să fim așa număr mare. Îi spuneam domnului profesor că într-o discuție cu Sandu, zice, la ora 3, zic, băi, ne întâlnim, dar nu avem un baci acolo. Zic că în lista aia, nu știu, dar văzuse pe domnul Dumitrescu, ne mai întâlnim pe centru, zic, păi îl sun face, dar mi-e cam rușine face Sandu, nu? Zic, hai să vedem și uite că lăsa rușine la parte și bine. Lasă-ți Profesor Dumitrescu, care a fost și la ce clasă? Nu, eu am spus la o parte că am fost la A. Și a sărit la bine ce cum la i-a fost bine la parte. Unde a Anasiu sau Anasiu? Anasiu, cred că eu.